Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Vorul de moleșeală și plictiseală aparent există într-o primărie. M-ar prinde bine pe mine. Da. Sau ce obțin așa par să creadă sindicatele care crede primarul. Este confuzie mare. Târgoviștea, domnule, în prag de răscoală. Aoleu. Primarul a tăiat unele sporuri de risc pentru amploiații administrației locale. Sindicatele amenință acum cu greve și procese. Primarul rezistă pe poziții. Poporul fierbe. Poporul fiert pe sporuri. Obștea s-a împărțit în două. Da, deci există acest spor foarte des întâlnit în aparatul administrativ, notează colegii de la știrile Pro TV, sporul pentru solicitare osteomusculo-articulară, care este provocată de șederea îndelungată pe scaun. Deci este spor de stat jos pe scaun. Ceea ce, sigur, e periculos, dacă stai pe scaun non-stop așa cu orele, cu orele, da, poți dezvolta multe probleme. Și în unele primării se consideră că asta merită compensată. Eu nu pot să stai pe Facebook în picioare. Da. Serios, hai că e cu totul altă rețea. Sunt niște mingi de-alea bine, da, care da, se recomandă. Avem și noi pe aici. Kinetoterapeuți, fizioterapeuți, întăresc musculatura spatelui în cazul în care ai... Asta e chiar o recomandare serioasă. Da, dar e deranjant că trebuie să nu poți să mai fii atent la telefon. La Candy Crush. La Candy Crush. Există spor de risc pentru epuizare nervoasă la locul de muncă, pentru că nu toată lumea... Te ia lumea... cap, adică. Da, te ia capul la muncă, da. Nu toată lumea se distrează la muncă, așa cum face noi. Unii se duc la muncă și chiar se consumă. Exact. Și atunci trebuie compensați. Desigur, clasicul și nemuritorul spor de lucru cu calculatorul. Foarte periculos. Radiațiile de la calculator, ceva îngrozitor. Luca dimineața e radiat total de la prima oră de când vine, se pune în fața calculatorului, e cel mai expus. Nu, ne-au auzit niște computere noi acum, domnule. Sunt așa cât un, cât să zic eu, cât un ceva, cât un telefon. Da, da, au radiat. În redacție. În redacție. Serios? Da. Au radiatorul mare și radiază mult. Da, nu mai sunt hardughiile alea mari, știi? Plus la mine aici, uite, voi aveți, uite, Vlad are un nu, ai unul. Un monitor și celălalt e al tău, de acasă, e treaba ta. Propriu, da. E treaba ta, nu ne băgăm. Dacă avea monitor CRT... Luca are două CRT. Monitoare, eu am patru. Da, primarul a enervat oamenii când a spus în Târgoviște că, și citez, dacă suntem obligați să dăm spor de plictiseală cuiva, eu nu o să fac lucrul acesta. La care liderul de sindicat indignat a replicat, citez, să faci afirmația că salariații cer spor de moleșeală este o jignire. Ar fi o idee, eu aș da spor de moleșeală, pe bune. Discuția despre sporuri, acum serios vorbind, revine constant. Astea sunt ca buruienile. Orice îi face, nu poți scăpa de ele. Tai într-o parte, cresc în alta. Periodic, fiecare partid care vine la guvernare promite că o să facă ordine, că o să schimbe legea salarizării, că se taie. Cu pensiile speciale se mai aude ceva, apropo. Astea sunt sporurile care sunt cele mai deranjante. Se lucrează. Se lucrează, da. În Argeș, de pildă, Direcția de Sănătate Publică precizează că în ultimele luni toate instituțiile publice din județ au cerut sporuri de periculozitate la locul de muncă. Deci toată lumea, cum tai sporurile, pac, cresc. Sunt ca balaurul din povești. Acum nu mai e voie să spui balaurul e abilitist când zici că are trei Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.